Salutare! Știați că Ucraina este adesea numită coșul de pâine al Europei, deoarece se mândrește cu condițiile ideale pentru cultivarea grâului și este un producător major al acestui produs. Dacă ajungi în Ucraina și vrei să iei metroul, fii pregătit pentru o călătorie în adâncul pământului, deoarece Ucraina are cea mai joasă stație de metrou, la 105,5 metri adâncime. De ce este la o așa adâncime? Pentru că în perioada războiului rece, Kievul a luat în calcul un posibil atac nuclear. Mulți au fost impresionați de această țară. Beethoven, de exemplu, a dedicat Sinfonia numărul 5 și Sinfonia numărul 6 prietenului său ucrainean Rozumkovski. Din Ucraina vine și Nelia Burcan. Ea este cofetar patiser, iar interviul este realizat de Cristina Corocan, Radio România Reșița. Bun găsit la România a doua casă! Astăzi vă aducem povestea unei femei care a învățat să transforme dorul de casă în arome calde și delicatețuri care adună oamenii în jurul prăjiturilor. Venită tocmai din Ucraina, într-un context greu, Nelia Burcan a ales să rămână la Reșița, unde a deschis împreună cu familia o afacere de suflet, o cofetărie cu rețete din țara natală, dar și reinterpretări locale, într-un oraș de munte din vestul țării, la Reșița. Pentru ea, România chiar a devenit a doua casă. În cele ce urmează vom vorbi despre adaptare, despre curaj, despre diferențe culturale, dar mai ales despre apropierea între oameni, chiar și atunci când vin din lumi aparent diferite. Vă invităm să rămâneți alături de noi pentru un dialog sincer și cald despre gustul unei vieți noi, trăite cu demnitate și sens. Bun venit, Nelia Burcan, la emisiunea noastră. Bine ați venit alături de noi. Dorim să vă cunoaștem, să cunoaștem această poveste specială și, în primul rând, aș vrea să ne spuneți despre parcursul personal. Prima întrebare ar fi, cum ați ajuns aici, la Reșița? Ca poveste, pentru că noi chiar n-am știut de ajunge. Și anotipul în care am ajuns noi era februarie, era iarna și arăta destul de urât și mi s-a părut că, mamă, unde am ajuns? Pentru că nu cunoșteam România, doar odată am trecut pe România Transit, dar așa, doar pe autostradă și când am ajuns zic, wow, ce... Bine, munți era frumos, dar fiindcă nu era verdeață și nu era nimic, așa mi s-a părut un pic deolant, da, și trist, trist și era frig. Și zic, unde am ajuns? Și cu timpul, când a început tot să înflorească, să înverzească, asta s-a făcut foarte frumos și chiar aveți o țară frumoasă. De unde a început povestea dumneavoastră? Unde v-ați născut? În ce localitate din Ucraina? Noi suntem în regiunea Odessa, orașul Chilia. Bine, noi suntem dintr-un sătuc aproape de Chilia. Un oraș foarte, cel mai vechi, adică nu că foarte vechi, dar cel mai vechi oraș din Ucraina. Și mă bucur că pot să povestesc așa, dar cum să zic, cauza sau cum din care am ajuns în România nu prea plăcută a fost. Asta e cea mai tristă din povestea noastră,
călătoria noastră. Nu avem cum să nu vorbim despre ce v-a determinat să plecați din Ucraina, da? Și ce v-a făcut să alegeți România? Cum ați ajuns tocmai aici la Reșița? Să ne reamintim perioada aceea. Da, și înainte de asta aș vrea să-mi spuneți ce făceați înainte în Chilia. Cu ce vă ocupați? Tot torturi și prăjituri. Tot în același domeniu. Tot domeniul ăsta, da. Avem o colaborare cu niște magazine și tot asta făceam, deci am ceva experiență în domeniul ăsta. Da. Când s-a întâmplat să fiți nevoiți să plecați de acolo, din Chilia? Chiar a doua zi, cred că, sau a treia zi, deci cum s-a început războiul în 24, da, în 25 am plecat. Și așa s-a nimerit că era și ziua Sofiei, cea mai mică copil din copiii mei, și a fost așa o zi foarte tristă, deci trebuia să fie o zi de bucurie, că i s-a pregătit pentru ea surpriză, dar o trebuie să adune căinuțele și să plece. Și așa au plecat. Dar când am ajuns la vamă, deci nu doar noi am plecat, deci a fost că o zi, undeva la vreo 20 de ore am așteptat până să trecem vama. Au fost atâta de multă lume, tot așa, mulți copii, mame, plecau. Care a fost momentul în care v-ați hotărât, trebuie să plecăm? S-a întâmplat ceva deosebit? Era un pericol iminent acolo în apropiere de Chilia, de localitate? Da, dacă într-adevăr să trecem așa în urmă și să ne amintim, s-au atacat în primele zile atunci și insula, care se aproape foarte de noi. Și momentul în care s-a rezolvat că într-adevăr plecăm, asta a fost un apel de la copilul meu, de la fiul meu, că el era militar. Și a spus că, mamă, trebuie să iei fetele și să pleci. Câți copii aveți? 5. Atunci când ați plecat, să vă trăiască, să fie sănătoși cu toții. Mulțumesc. Aș vrea să ne vorbiți puțin și despre ei, să ne spuneți cum se numesc, ce vârstă au. Cel mai mare e Ian, care anul ăsta face 29 de ani. Mulți ani înainte. Și, da, mulțumesc. Și după Ian merge Iana. Iana a făcut 25 de ani. După Iana merge Casia. Casia a făcut în decembrie 20, deci acum în decembrie face 21. Și Eugen, care a făcut 15 aici în România deja, și Sofia, care a făcut 13. Cea mai mică. Sofia este chiar aici, în apropierea noastră. Sofia e aici, da. Da. Ați plecat singură atunci cu câți dintre copii? Cu 4. Că Cel mare a rămas... da. Cel mare a rămas, era căsătorit și locuia în Dnipro, un oraș mare, și era și militar. El n-a putut atunci să plece. N-avea cum să plece, da. Cum. Nici cum. Și cum a fost să vă faceți bagajele și să trebuiască să părăsiți tot ce a fost acolo și să plecați, nu știați practic unde? Așa ca printr-o ceață, eu cred că așa. Noi deja când am ajuns aici și am început să scoatem din bagaje și ne-am dat seama că în momentul ăsta, în fuga asta, în stresul ăsta, nu s-au luat ăia, nu s-au luat păpuci, ceva în plus, sau că eu și le spuneam, ziceam că nu luați mult, că să nu avem de căra mult după noi. Luați ce e mai necesar, da. Și când am ajuns aici, mamă, dar eu n-am aia, și
Încet, încet am avut nevoie ca să le cumpărăm încet de ce au nevoie copiii. Practic, atunci când ați fost la pamă acolo, nu știați încotro urmează să vă îndreptați. N-ați știut pe tot parcursul drumului unde o să ajungeți. Da. Deci chiar și dacă ne-a spus domnul ăsta care a venit și ne-a luat că unde mergem, deci asta nu ne-a spus nimic de localitate. De Reșița, au spus Reșița și unde Reșița, noi nu știam unde Reșița. Și tot de la Tulcea au fost ceva kilometri, cred că sunt vreo 800. Tot mergem și mergem, România asta nu se mântuie, unde ne ducem, trecem peste sau unde ne ducem, în sfârșit am ajuns. Care a fost primul lucru pe care l-ați făcut aici? Ați fost întâmpinați de persoane de aici? Cum vă amintiți acea zi? În afară de decor care era de luna februarie și vi se părea că este așa un pic trist. Da. Am fost surprinși foarte mult și noi am întâlnit multă căldură după ce am trecut vama și la Isaac cea la vamă și în Tulcea. Deci atâta lume au sărit cumva să dea ajutor și la vamă se apropiau de mașină, întrebau, aveți nevoie de apă, de un sandwich, Deci lumea așa cumva s-a organizat foarte repede și care aveau nevoie de cazare, luau, îi cazau, după aia lumea se ducea mai departe. Noi tot aveam în gând că tot ne invitau din Germania. Niște prieteni că veniți aici. Și stătând aici la Cuptoare, că noi am stat o lună de zile la Cuptoare. Într-un cartier de apropiere a Reșiței. Da. La Reșiței. Și copiii au început, mai ales fata cea mai mare. Zice, mamă, dar ce facem noi cu ăștia mici? Da, chiar și noi, limba germană nu o cunoaștem nimeni, dar aici în România suntem cât de cât aproape, zicem, ca acasă, că să asemănătoare și cultura și... Deci, într-adevăr, diferența este puțină. Deci noi toți suntem cu brânză, cu mămăligă, cu sarmale, cu toate astea. Da. Care a fost primul lucru ce v-a impresionat aici? Sau poate a fost unul care, să zicem, v-a șocat sau a fost altfel, în sensul negativ? În sensul negativ... Hai să începem pozitivul. Da. Chiar și de negativ, dacă asta... N-am întâlnit așa lucruri negative, să zică cineva, de ce căutați aici? Sau cumva toată lumea s-a comportat așa cu multă înțelegere, cu respect, deci cumva eu sunt mulțumită și nu am niciun exemplu așa să zic că uite așa s-a întâmplat, nu. A fost bine din toate puncturile de vedere. Așadar, ați ajuns la Cuptoare prima dată. Acolo ați stat într-o casă, Da. mai stăteați cu cineva, cu altă familie sau erați doar cu cei 4 copii? Nu, eram cu familia care ne-au luat. Deci noi am stat o lună de zile cu ei și căutam ceva să luăm în chirie, că am stat câteva zile și imediat ne-am căutat și de lucru, am găsit, m-am angajat. Și după câteva zile? Da, după câteva zile, că nu-i de stat. Nu-i de stat așa pe spatele oamenilor și te simți cumva prost că bine, ei cu toată inima, cu tot sufletul, cu tot că pentru asta și s-au pornit. Deci asta a fost o chestie care s-au reușit cu ei, s-au vorbit și așa s-au hotărât să facă lucrul ăsta și erau pe cursul ăsta, dar noi ne simțeam cumva bine, un oaspete, un musafir, a venit o zi, două, dar o lună de zile cumva și suntem mulțumiți într-adevăr foarte mult pentru ei, au făcut mult pentru noi și mult și ne-au ajutat și cu copiii, deci
chiar nu am ce să zic, multă mulțumire și acum suntem prieteni, vorbim, ne vedem, ne-au ajutat mult și cu angajarea, și cu chiria, și cu tot. Unde ați lucrat prima dată când ați ajuns aici la Reșița? La Motiv. Am lucrat la Motiv. Ca și Cred că- bucătăreasă sau ajutor de Da. bucătar. Da. Și după aia... Așadar, într-un restaurant. Da, și după aia în alt restaurant, când s-a deschis Craftul, Un alt restaurant. în alt restaurant, da, am lucrat și la ei. Deci chiar de la deschidere, câteva luni, am lucrat la ei. Și după aia am avut nevoie să plec, am avut probleme cu sănătatea și am stat, cred că, vreo lună, am stat acasă și după aia m-am angajat la o cofetărie. La o cofetărie. Între timp, copiii, cum ați reușit să integrați aici? Mă refer la nivelul de studiu și cu limba română vă descurcați destul de bine? Acum da, acum mai bine, dar la început eu eram așa doar cu auzul și tot ascultam cum se vorbește pe aici, la noi se vorbește mai dificil, pentru că noi suntem rusificați, toți am făcut limba rusă și noi așa mai avem cumva și transformăm cuvântul român în rusă, cumva. Și la noi se vorbește mai ciudat. Dar și copiii, oricum le-a fost foarte greu. Noi mari, adulții, vorbim mai mult română cu părinții, că ei au făcut și ei română la școală. Și toate materiile au avut în limba română. Eu am făcut rusa, copiii cei mai mari au făcut rusa, cei mai mici au făcut ucraineană și așa s-au primit o amestecătură și le-a fost greu, da. Și acum cred că nu-i prea ușor. Practic câți ani sunt de când ați ajuns aici? Deja 3 pe 4. 3 ani jumate, Da, 4, 3 ani, aproape. da. Să vorbim, de exemplu, începem cu Sofia, că este aici. Ea în ce stadiu este? În ce clasă este acum sau ce studii urmează? Și vorbim și despre ceilalți. Sofia e la Liceul Teologic Baptist, termină clasa 7 și urmează să facă clasa 8. S-a integrat bine, este... Nu pot să zic că e la perfect. Sper că e bine. Ce ne puteți spune despre ceilalți? Ceilalți, eu cred că mai bine. Ce să vă lăudați? Da, ceilalți cred că mai bine. Cea mai mare am intrat la facultate și face acum facultatea și în România, că în momentul ăsta când o trebuie să plecăm din Ucraina, ea a terminat facultatea din Ucraina. Și Casia, vorbesc de Iana cea mai mare, Casia au terminat, cum e aici în România, 12 clasă. Și aveam toate actele și au putut să intre la facultate la Timișoara. Și acum termină cursul 3. Nu-mi vine să cred, sincer, când a trecut 3 ani și deja copilul termină și facultatea. Da. Ea este la facultate, la Timișoara, la facultatea de Are, da, de arte. la UVT, la facultatea de arte. Foto-video o face. Poate în viitor aveți și un coleg. Da, de ce nu? De ce nu? Ar fi minunat. Îi felicităm pe toți pentru aceste reușite pe care le au. Dacă ar fi să vă adresez această întrebare, ce înseamnă pentru Nelia Burcan acum acasă, astăzi? A devenit Reșița a doua casă sau este acasă? Cred că au devenit a doua casă. Cred că au devenit a doua casă și vorbind și cu copiii, mai ales fetele când vor să ajungă de la Timișoara și așa și vorbim, vin acasă. Când veniți acasă,
îl întreb când veniți acasă. În prezent locuiți în Reșița, Da. cu toții într-un apartament, stați în chirie sau este deja îl dețineți? Nu, în chirie stăm. N-avem noi cum să cumpărăm ceva. Stăm în chirie și noi, eu cu Eugen, cu Sofia, fetele dacă sunt la Timișoara, toți stau în chirie. Și Ian, copilul mai mare, cu familia lui, tot stă în alt apartament în chirie. Da, că ei sunt deja 4 și urmează să fie 5 și ei. Și atunci noi suntem 3, atunci suntem foarte mulți pentru un apartament. Dar și ei sunt o familie separată. Tot le trebuie o intimitate și pentru ei. Să înțeleg că sunteți deja bunică. Da, sunt bunică, Nora a născut aici în Reșița. Așadar, Reșițeanca mai 2-3 luni și face 2 ani aici. mulți ani înainte. Mulțumesc! Da. Aș vrea să vorbim și despre cum a apărut ideea deschiderii acestei cofetării aici la Reșița. Ați spus că ați lucrat în domeniu, în Ucraina, Da. în același domeniu, ați ajuns aici, ați fost în anumite restaurante, după care într-o cofetărie și cum a apărut ideea? De ce nu să deschideți propria afacere? Ați avut mare curaj și vă felicit pentru asta. Și o spun prin prisma faptului a ceea ce văd aici și ceea ce ați realizat. Mulțumesc, dar ideea vine de mulți ani. Asta era ideea și în Ucraina. Cred că să nu s-a început războiul, trebuia să îndeplinească ideea în Ucraina, în Odessa. Că așa avem în gând să mă mut cu copiii ăștia mai mici în Odessa. Și am o prietenă acolo. Noi ne-am vorbit cu ea că găsim un spațiu. Deja și spațiul era găsit. Eu doar n-am apucat să ajung să-l văd. Ce am apucat doar să vorbesc cu o doamnă care vindea utilaje de la o pensiune de la mare. Aveau vitrine, frigidere, mese, toate astea și eu am vorbit că să le rețină până toamnă. Și ei au spus că dacă vii și îmi dai un avans, bine. Și zic, bine, eu mă duc să văd spațiu, mă văd cam cât e de mare, ce utilaje mai mult îmi trebuie și ajung să dăm și un avans. Și n-am mai ajuns. Deci trebuia să ajung în luna martie la ei să văd tot asta și n-am mai ajuns. S-a început războiul, am ajuns cu tot în altă parte. Pentru că așa a fost să fie, să veniți să ne încântați aici papilele gustative cu aceste prăjituri speciale pe care le savurăm aici la cofetăria Vaneli. Da. De cât timp este cofetăria Vaneli? Cofetăria am deschis-o în decembrie 2023. Deja este un an jumate. Avem mult înainte. Mulțumesc! Cine vă ajută? Copiii? Este o afacere de familie. Da, e o afacere de familie, într-adevăr, pentru că la vânzări stau copilul mai mare, stă Ian și nepotul meu Vlad. Și în spate mă ajută tot fratele și cumnata. Deci, într-adevăr, suntem o familie. Aș vrea să nu ratăm momentul și să ne spuneți din sortimentele pe care le pregătiți pentru reșițeni, dar nu numai pentru reșițeni. Da, nu numai pentru reșițeni. Și cum ați adus aici, Ucraina aici, rețetele din Ucraina, cum le-ați adaptat și cum v-ați adaptat la rețetele de aici? La început am zis că nu facem nimic din ce să face aici pe zonă. Zic, noi nu o să avem savarină, ce zic să găsește peste tot. Și un an de zile, chiar și mai mult, cred că,
Am lucrat doar cu rețetele noastre și rețetele care le-am eu notate, că tot timpul mă întreabă ce trebuie atâtea agende aici. Zic, eu am tot diferite rețete aici, cum să nu-mi trebuiască aici la bucătărie. Și, de exemplu, un tort Kiev, care îi prezintă și capitala Ucrainei, am înțeles că nu prea se face pe aici. Undeva pe la București am auzit că, da, e posibil să fie găsit acolo. Și mai multe așa rețete care le-am adunat eu în mai mulți ani. Tot așa mai vine ceva nou și mai cumpăr sau doar rețete sau mai cumpăr un curs, mai fac un curs, ceva și tot așa mă stărât să cresc în domeniul ăsta. Care sunt cele mai apreciate produse ale cofetăriei? Aveți un preparat vedetă? Da, avem. Anul trecut a fost cel mai vândut tort, a fost un medovic cu banane. Deci asta nu reușeam să facem. Împleam și imediat se vendea și întrebat și până acum. Deci la multă lume le-a venit pe plac medovicul ăsta. Este o rețetă tradițională. Este din Ucraina, da? Da, o rețetă tradițională. Ce conține tortul? Unt, miere, ouă, zahăr și toate astea, dar e o modalitate de preparat la foi. Așa, Acolo mai este diferit. secretul. Aici e secretul, da. Că sunt mai multe și asta se face cu total altfel. Că acum, noi mai avem tot așa cu foi cu miere, tot să zice medovic, dar sunt mai complicate, că au mai multe straturi, mai multe gusturi, mai așa. Ați ținut legătura și cu alte persoane venite din Ucraina aici în zonă? Da. Vin chiar aici la cofetărie? Cofetărie vin special să mănânce medovic. Da. Și nu le văd un timp, de exemplu, în câteva zile nu se lipsesc sau o săptămână și după aia sunt două prietene și ele lucră undeva pe aici, prin zonă, dar vin la medovic, o cafea, un suc, ceva, zic, numai pentru tortul ăsta vin. Locuiesc chiar aici în Reșița. Da, locuiesc în Reșița, în Guvândare. Am înțeles. V-ați adaptat și din punct de vedere culinar aici, rămânem la domeniul ăsta, pentru că vreau să-mi spuneți ce diferențe sau asemănări ați remarcat între obiceiurile culinare românești și cele ucrainene. Diferență sunt ceva cum să zic, e ceva diferență, e ceva. Dar în total, așa în general, să zic că ne vine și nouă cumva pe plac, pentru că regăsim aici tot asta, zic, mămăligă, sarmale, chiftele, ciorba cu perișoare, asta tot se face la noi. Ciorbele doar cred că denumirea diferită. Da, cam tot aia e. Și ce nu se face pe aici, asta e borș, noi zicem. E ca o ciorbă, dar cu varză și cu sticlă roșie. Asta e tradițional ucrainesc. Și nu se face pe aici. Da. Din punct de vedere cultural, al spiritual, al religiei, cum v-ați adaptat aici? Ați găsit tot așa asemănări, diferențe? Asemănări. Nu e o diferență. E exact așa cum și în Ucraina. Mergeți la evenimente, participați la evenimente culturale, mergeți Da. sau cu produsele Și cu cofetăriei? Anul trecut am fost ca sponsor la fetele care fac gimnastic. Le-am cadonat Gimnastică ritmică? Da. Așa. Eu știu că mai
Tot facem tot felul de concursuri. Am participat și la momentul când s-au adunat bănuți pentru fata care a făcut cancer sau ce. Când au făcut... Ați făcut diferite gesturi da, dar din am acestea făcut pentru copii. deosebite. Da. Ne stăruim să fim și noi la curent, să participăm ceva, deci să ne cunoască lumea de bine, nu numai de prăjituri, dar și din Și așa. alte puncturi de vedere. Cum vă înțelegeți cu oamenii de aici? Cum ați fost primiți? Din acest punct de vedere, vă simțiți așa ca și acasă? Cum sunt bănățenii? Cum v-au primit aici? Cum v-ați integrat în comunitatea de aici? Vreau să zic că chiar și când am deschis cofetăria și când a început mai multă lume să afle de noi și veneau, noi deja din 2022, da, și cumva în 2023 aveam ceva mai mult de un an de zile locuiți aici. Și tot lumea vinea și uitați, asta e cartea mea de vizită, dacă aveți nevoie de ceva, puteți să ne contactați. Ce v-ați găsit aici cu așa ceva prostii, tot lumea venea și spuneau că dacă aveți nevoie de ceva sau de un ajutor sau chiar și de un cuvânt bun, contactați-ne și asta nu pot să zic ceva de rău, serios, sincer chiar. Inclusiv autoritățile, nu doar oamenii de aici, v-au primit bine. Da. Cum vedeți viitorul aici? Există un viitor aici la Reșița, în Banatul Montan, sau vă gândiți să vă reîntoarceți când se liniștesc apele acolo, la Chilia, în Ucraina? Asta e o întrebare cu mare provocare, aș spune, pentru noi, pentru că ceea ce am trăit noi, de exemplu, eu spun acum de mine, deci mie nu-mi dă să-mi plănuiesc ceva pe viitor mai lung. Așa, mulțumim de ce avem astăzi, că ce ne-au arătat ce s-a întâmplat în Ucraina, că poate să devină o zi și ți-ai luat în mână ce au încăput doar într-o mână și ai plecat. Și mai mult că într-o mână îți încape o mână de copilului și l-ai luat și ai plecat așa. Pentru asta, acum, în momentul ăsta, îmi vine foarte greu să spun ceva despre viitor și ce planuri avem. Mai stăm aici în Reșița, sigur, mai ales că și copiii se adaptează cât de cât. Acum fata mai mare s-a maritat aici în România și dacă ei se stabilesc aici, atunci rămân și eu aici. Vă mulțumesc pentru această poveste deosebită pe care ne-ați prezentat-o. Nelia Burcan, venită aici la Reșița, în Banatul Montan. Vă doresc multă sănătate. Mulțumesc. Este cea mai importantă, să le reușiți să le faceți în continuare pe toate. Multă sănătate și succes în tot ceea ce faceți alături de copiii dumneavoastră. Mulțumesc! Ați ascultat o ediție a emisiunii România a doua casă, în care v-am prezentat povestea unei femei care a adus cu ea mai mult decât rețetele dulci, a adus un exemplu de determinare, de curaj și capacitate de adaptare. Nelia Burcan ne-a arătat că o afacere poate fi și punte între culturi, iar o comunitate devine mai bogată atunci când îmbrățișează diversitatea. Pentru ea, Reșița nu mai este doar un loc pe hartă, ci casa în care visele cresc alături de cei 4 copii și de prăjitori cu suflet. România, de acasă, este despre oameni, despre întâlniri, despre firescul diferențelor și bucuria asemănărilor.